Oh, oh, îmi plac prea mult ochii tăi. Oh, oh, ce să mă mai fac cu ei. Toată lumea întreabă, bă, Sherry, ai anunțat 19 artiști internaționali din 20. Baba, și ai artist internațional numărul 20. Păi na, nu mă lasă nici lumea să las jos și stația. Toți haterii tăi după corpore, cum spuneau, du-te bă pe șantier, la muncă! Te-am ascultat. Salut, eu sunt Sherry, sunt aici cu Babașa și astăzi suntem la muncă la Beach Prins! Deci, bă, nu doar că v-am făcut teren de basket, v-am făcut și tribună la el, ca să înțelegeți, da? Artiștii care vin îi știți deja, fraților, dar în videoclipul ăsta o să descoperiți locația festivalului. Astea sunt porțile de acces general și în spatele meu se află un teren de 22 de hectare. Este cel mai mare festival ca întindere din România și alături de festival, dreapta cum te uiți la main stage, este o parcare de 50 de hectare.